Problema nu este singurătatea, ci faptul că oamenii nu-și dau voie să simtă singurătate. Evitând-o atât de ușor prin social media, televizor, telefonând unui prieten, când ea, de fapt, are un mesaj de autoreparație emoțională. Sigur că este de preferat să suni un prieten când te simți singur, dar scopul nostru nu este să ne simțim mai bine temporar, deversând niște energie grea către un om pe care îl apreciem și care poate nu știe să se protejeze, ci să permitem autovindecarea pentru a putea intra într-o conexiune curată cu acel prieten. Precum pielea zgriată produce o coajă pentru autovindecare, la fel, singurătatea este ceea ce se întâmplă la nivel emoțional, se vindecă răni, bube, contuzii energetice încasate. Acesta este procesul, se numește singurătate. Dacă nu îi permiți emoției numită singurătate să te informeze despre tine, este ca și cum nu îi permiți unei răni să facă coajă. Și atunci ea supurează în continuu. Și, Doamne, câți oameni sunt toți doar o rană. Singurătatea este singurul mod prin care poți crea o relație cu tine însuți. Este oportunitatea de a o face. Sigur, s-ar putea să fie o oportunitate insuportabilă, dar să fim sinceri, câți oameni ne suportă pe noi cu adevărat în toate stările noastre, nici măcar prieteni. Și atunci e normal să fugi de tine. Dar când stai, când nu mai fugi, când îți permiți să te cunoști cu o asemenea poftă, încât să-ți dorești cu aviditate momentele de solitudine cu tine, atunci poți să fii sigur că ai înțeles cât de valoroasă este singurătatea și ce se ascunde de fapt în spatele ei. Singurătatea a fost mistificată, declasată, infamizată, proscrisă ca o plagă, dar nu ea este problema. Problema reală este că oamenii nu își dau voie să simtă singurătatea. Să nu ai o relație? Da, este posibil, precum este uneori de dorit. Să nu ai nici relație, nici prieteni? Da, e posibil să fie o problemă la tine. Poate că nu ai stat suficient de mult cu tine, doar cu tine, ca să afli care este acea problemă. Dificilă nu este singurătatea, ci frica de a fi cu tine. Iar antidotul acestei frici este să te arunci cu curaj în golul ce pare a fi singurătatea, dar care este de fapt un spațiu plin de tine. Să vezi ce este dincolo de singurătate și să te amuzi de toate strategiile pe care le faci ca să fugi de tine. Până într-un fericit moment când descoperi că tot spațiul de care ți era frică este un întreg castel cu infinite camere care te așteaptă să le cercetezi cu curiozitate și bucurie. Singurătatea este oportunitatea și șansa de a afla că ești cea mai valoroasă, frumoasă și interesantă persoană pe care o cunoști și cu care ai în sfârșit șansa de a avea o relație autentică. Singurătatea este cea care îți spune și îți aduce aminte că existi ca ființă umană aici și acum.